Salut chat, eu sunt Marin și astăzi ne vom juca cu Kendama, vom da mai multe tricuri, adică toate tricurile care le știu eu. Da, nu e o Kendama destul de bună, n-are grip deloc, adică, uitați, are așa puțin, dar ăsta nu se numește grip, trebuie să o mișc eu puțin. Așa și ne vom juca cu ea. Aici, dacă vă întrebați ce are, am făcut acum câteva zile Young Spike și mi-a ieșit odată, dar că apare, mi s-a rupt și Spike-ul. Așa, în fine, lasăm asta. O să-mi cumpăr una nouă. Da, până altă dată, vă rog să dați pe buton de like, subscribe și share, pentru că hai până la Revelion, știu că putem să facem măcar 50 de abonați. 50 nu e o sumă destul de mare, dar pentru mine nici o sumă destul de mică, nici o sumă destul de mare. Așa, vom da toate tricurile care le știu eu, o să și vi le zic. Și ce tricuri, nu știu, să-mi dați? Adică, așa, în fine. Adică vă dați seama că dacă știu, nu știu, uite, știu pull-up can flip, vă dați seama că știu scheme mai ușoare decât pull-up can flip și puteți să mi le dați, uite, juggle nu știu, știu lighthouse, da, lighthouse, lunar și din astea, mai ușoară decât lunar, vă dați seama, nu scheme din asta cum dă X-Dremus, o să vi le arăt și o să încerc să îmi iasă și toate. Așa, în fine, haideți să începem cu schema care îmi iese, adică schema care îmi iese mereu este un ăsta, cum se numește, Airplay și o combin mereu cu joystick, dar nu prea îmi iese. Așa. Încă o schemă care, toate schemele care vi le arăt, trebuie să mi le dați azi. Să mi le dați acolo în comentarii, că vreau să fac un videoclip cu toate schemele care mi le dați, ca să pot să fac un videoclip mișto să iasă. O să iau fiecare abonat de acolo, din comentarii, și o să fac și pe TikTok acolo mai multe și vă dați seama că o să iau și eu să fac un videoclip mișto. Așa, în fine. Ați văzut Airplay, joystick mai știu, can flip mai știu. Uitați, stați, că mi s-a călcat pe deget. Nu mi-a ieșit, dar mi-a ieșit. Așa, 1, hai să vedem câte putem să dăm. 2, 3, 4, 5, 6, și ați văzut că știu. Can flip, pull-up, can flip mai știu. Ați văzut? Așa, combinat cu can flip, nu mi-a ieșit. Da, nu mai aveam mult să-mi iasă. Hai să mai dăm ultima dată. Da, în fine, lăsăm. Sau, hai încă o dată, hai. Da, lăsăm până can flip-ul, dar ați văzut că mi-a ieșit. Combina cu can flip. Mai știu lunar, dacă n-am eu gripa asta. Nu știu dacă ați văzut, dar că n-am eu gripă. Când am aceasta și nu-mi iese. Așa. Lăsăm lunarul și lighthouse știu, dar că n-am eu, v-am zis, grip. Hai să mai încercăm o dată. De nu stric eu toate astea până casă. Așa. Mai știu astea cu big cup, small cup, big cup, small cup, base cup. Am încercat tinul, hai încă o dată. Ați văzut? Astea cu orbituri și așa mai departe. Știu și dublu orbit, dar nu după big cup sau small cup, uitați. Ați văzut? Vi-l mai arăt o dată. Perfect. Și in Airturn. Ați văzut? Airturn, sau cum se numește. Mai știu schema asta. Încă o dată. Ați văzut? Cu pick-up.
coin flip, l-am ieșit. Mai știu schema asta care, na, cred că o știți tot și, nu știu, dar că nu știu cum se numește. Dar e ușor, stați cum s-a cărcat, uitați. Bam, bam și el. Da, ați văzut, în fine, lăsați așa. Mai știu alte scheme, vă dați și voi mai ușor, vă dați și voi seama mai ușoare, nu știu, bica, pin. Da, around the world, around Europa și cam atâta mai știu. Atâta mai știu, astea cu bica, uitați. Așa. Așa. Să încercăm să... Dacă nu mi-a ieșit base cap-ul. Ce schimb mai știu eu? Trebuie să mă văd și aici. Chiar nu mai știu ce. Dar de asta mai ușoară, vă dați vă seama. Hai să mai... Văd ce schimb, adică ce sunt vă seama. Și schimb mai ușoară decât, nu știu, luna și de-astea, vă dați și vă seama. Și decât game flip-ul, că dacă știu să dau game flip-ul, stați, uitați. Stați, așa. Vă dați seama că dacă știu să dau game flip-ul, înseamnă că știu să dau și alte scheme mai ușoare decât game flip. Și... Cam atât. Mai știu din astea, uite. Bam, așa, dar sunt combinate, vă dați și voi seama. Cu base cap, uitați. Adică cu ăsta cu lighthouse. Așa. Nu știu din aia cum fac japonezii, uite așa. Nu știu, asta nu-mi dați. Și îmi dați schema mai ușoară decât lighthouse, lunar. Și ce-am mai dat până aici. Și acum hai să vă arăt să fac unul din ăsta, așa, rapid, un scurt tutorial, sau nu un scurt tutorial, un scurt, dar chiar nu știu, să fac așa cu câteva minute de asta, combinare, să combin scheme, să de asta. Da, dați pe butonul de like, subscribe și share, da. Acum, haideți să combinăm. Dacă mai vedeți câte o schemă care n-am mai dat-o pe un video, puteți să o dați și pe aia, adică, da. Hai să începem. Cade lanțul, când vine balanțul, să vină milionarii ăia de la Virgilianțu. Noi dansăm un tango, ne cântă Iuli Neamțu, șmecher de pe nor, ne știe tot Dorobanțiu. Cine e prietena ta că stă bine pasul pe ea? Trage-o acana, să vină și mai căsa. Cine e prietena ta că stă bine pasul pe ea? Trage-o acana, să vină și mai căsa. Mișcă-te așa, stânga-dreapta, ulala, fă-ne cerculețele ca fumul de narghile. Bagă-dans, fă un pas, ești foc, nu ne trebuie aragaz. Ia bata-batu, nimeni n-o face ca tu. Și să moară eu dacă o să te iau tu. Mera banda tu și te duc la randevu. Mă jur pe tăticul, eu te iubesc, dar tu nu. Ia bata-batu, nimeni n-o face ca tu. Și să moară eu dacă o să te iau tu. Mera banda tu și te duc la randevu. Mă jur pe tăticul, eu te iubesc, dar tu nu. Lasă-te jos să nu te mai ridici. Ești o bombiță și ai lipici. Cine e prietena ta că stă bine pasul pe ea? Trage-o acana, să vină și mai căsa. Cine e prietena ta că stă bine pasul pe ea? Trage-o acana, să vină și mai căsa. Mișcă-te așa, stânga-dreapta, ulala, fă-ne cerculețele ca fumul de narghile. Bagă-dans, fă un pas, ești foc, nu ne trebuie aragaz. Ia bata-batu, nimeni n-o face ca tu. Și să moară eu dacă o să te iau tu. Mera banda tu și te duc la randevu. Mă jur pe tăticul, eu te iubesc, dar tu nu. Ia bata-batu, nimeni n-o face ca tu. Și să moară eu dacă o să te iau tu. Mera banda tu și te duc la randevu. Mă jur pe tăticul, eu te iubesc, dar tu nu. Da, de-aia nu-i bine să vă grăbiți. Și da, ați văzut că mai
parcurs, cred că am mai făcut un băr care nu mai știi că nu prea am eu grip așa. Și da, v-ați dat seama. Și fac ultima schimbă pentru video. Stați că o să acopăr fața. Nu cred că nu merge. Așa. A fost un chef și ei nu fac doar așa, dar nu știu. Gata. Cam acesta a fost video cu kendama. Lăsați-mi acolo în comentarii jos tricuri ca să le dau pe următorul video. Eu am fost Marin. Ne-am jucat puțin kendama. Eu vă pup, aveți grijă de voi. Pa, pa!